Ana, ai condus ani de zile și nu ai învățat să te uiți în oglinzi. Care oglinzi? Cele din laterale. Credeam că sunt urechile mașinii. Bunicul îl întreabă pe nepoțel. Cum îl cheamă pe neamțul ăla mic care îmi tot ascunde lucrurile? Alzheimer, bunicule! Mama vine acasă într-o haină nouă de blană. Când ți-a cumpărat tăticul blana? Întreabă fiul. Dacă m-aș fi bazat pe taică-tu, nu te-aș fi avut nici pe tine. Erau odată două baloane prin deșert. Un balon îi spune celuilalt, uite un cactus! O barză zboară cu un moș în cioc. La un moment dat, moșneagul zice, hai, recunoaște că ne-am rătăcit. O blondă la cafenea. Încap în termos 6 cafele? Da. Atunci puneți-mi 2 cu zahăr, 2 fără și 2 cappuccino. O blondă s-a dus să-și ia permisul de conducere. La examen, polițistul o întreabă. Știți cumva cum funcționează motorul mașinii? Pot să explic cu cuvintele mele? Da, bineînțeles. Vrum, vrum, vrum. O blondă la volan. Brusc lovește un camion. Șoferul îi face semn și intră împreună într-o parcare. Ies din mașini. El ia o bucată de cretă și desenează un cerc pe asfalt. O pune pe blondă să intre în cerc și îi spune că nu are voie să-l părăsească deloc. Blonda îl ascultă. Furios, el se duce la mașina ei și îi taie toate cauciucurile. Blonda începe să râdă. Asta îl face și mai nervos pe șoferul de camion. Se întoarce și îi sparge absolut toate geamurile de la mașină. Blonda râde isteric și de data asta. Livid, omul cedează și o întreabă, de ce naiba râzi în halul ăsta? Blonda răspunde zguduindu-se și mai tare de râs, păi când te-ai întors cu spatele, am sărit de 3 ori în afara cercului. Bulă era cu mai mulți prieteni la cârciumă, care încep să se laude cu ultimele aventuri. Eu am fost aseară cu una, zice unul, și i-am tras 4 numere tari. Și ce a zis aia dimineață? Întreabă prietenii. Că sunt cel mai tare bărbat din lume. Asta nu e nimic, zice altul. Eu am dat 5 numere aseară. Și ce a zis aia dimineață? Vă închipuiți, răspunde omul plin de el. Dar tu, Bulă, întreabă prietenii, n-ai fost cu niciuna? Ba da, răspunde Bulă plictisit. Și câte numere i-ai dat? Unul singur, zice Bulă. A, exclamă prietenii dezamăgiți. Și ce a zis aia dimineață? Nu te opri. Merge Bulă într-o zi la o reprezentanță Dacia și îl întreabă pe vânzător. Dacia 1310 aveți? Avem. Cu climă? Cu. Cu ABS? Cu ABS? Cu alarmă? Cu. Cu GPS? Cu. Bulă, uimit, îl întreabă pe vânzător. Ce mișto! În cât timp aș putea să o obțin? Păi, în câteva zile. Dumneata îți bați joc de mine? Eu nu, tu ai început. Ce meserie au părinții voștri? Întreabă profesoara. Tata e inginer, zice Gheorghe. Tata e mecanic, zice Ionel. Tata e șef, zice Bulă. Cum așa, Bulă? Întreabă mirată profesoara. Are 500 de oameni sub el. Cu ce se ocupă deci? Taie iarbă în cimitir. Bulă, la ora de sociologie. Numim hoț pe cel care ia proprietatea altuia, explică profesorul. Bulă, tu nu ești atent. Ba da, domnule profesor. Atunci spune-mi, ce-aș fi eu dacă ți-aș scoate din buzunar 1000 de lei? Vrăjitor, domnule profesor. Bulă și Ștrulă ies de la biserică. Bulă se întreabă dacă e ok să fumeze în timp ce se roagă. Ștrulă răspunde, de ce nu întrebi preotul? Bulă se duce și îl întreabă, Sfinția ta, pot să fumez când mă rog? Preotul spune, nu, fiule, nu se poate. E o lipsă de respect pentru religia noastră. Bulă se întoarce la prietenul lui și îi spune ce i-a spus preotul. Ștrulă spune, nu mă miră. Ai pus greșit întrebarea. Ia să încerc și eu. Ștrulă se duce la preot și îl întreabă, Sfinția ta, pot să mă rog în timp ce fumez? La care preotul răspunde, bineînțeles, fiule, bineînțeles. Întrebare. De ce comandantul unui vas e ultimul care părăsește nava? Răspuns, pentru că așteaptă să se sature rechinii. Un om condamnat la moarte este întrebat, care este ultima ta dorință? Să vizionezi serialul Tânăr și neliniștit, cap-coadă cu tot cu publicitate. Mami, știi? Când o să fiu mare, o să am 5 neveste. Una va găti, una va spăla, una va cânta și una va dansa. Mama. Și una va dormi cu tine? Nu! Tu ai să dormi cu mine și ai să-mi citești povești. Mama cu lacrimi în ochi. Ce dulce ești! Sunt așa mândră de tine. Dar,
Cu cine vor dormi toate nevestele tale? Cu tati! Tata, cu lacrimi în ochi. Ce dulce ești! Sunt așa mândru de tine! Merge bulă la un magazin alimentar și întreabă: Bună ziua! Fiți amabilă! Aveți pâine? Da, avem. De care doriți? Păi, aveți de mai multe feluri? Da, de azi, de ieri și de alaltăieri. Bineînțeles că doresc una de azi. Reveniți, vă rog, peste 2 zile. Un doctor și soția lui au o ceartă foarte urâtă la micul dejun. Și dacă vrei să știi, nici nu ești foarte bun în pat, îi spune ea și pleacă la lucru trântind ușa. Pe la amiază începe să-i pară rău și sună acasă. Ce ți-a trebuit așa mult să răspunzi? Eram în pat. Și ce făceai în pat la ora asta? Ceream o a doua opinie. 2 prieteni stau de vorbă. Ce mai faci? Uite, m-a lăsat nevasta pentru cel mai bun prieten. Credeam că eu sunt cel mai bun prieten al tău. Acum e el. Doamnă, nu bănuiați nimic atunci când inculpatul v-a condus în acel parc întunecat? Bănuiam ceva, dar nu-mi trecea prin cap că o să-mi ia geanta și o să fugă. În plină iarnă, în apartamentul unei familii care a cerut decuplarea de la centrala ce furniza energie termică și electrică, un reporter întreabă: ce faceți dacă vă este frig? Ne strângem în jurul lumânării. Dar dacă este foarte frig, ne apropiem și mai mult de ea. Dar dacă este ger cu temperatură sub minus 20 de grade Celsius, în acest caz, aprindem lumânarea. El și ea stau în pat în noaptea nunții. El îi spune: draga mea, eu am încredere în tine, nu te voi urmări sau verifica, dar dacă te prind că mă înșeli, te ucid pe loc. Da, iubitule. Deci, ai înțeles? Sigur. Ce ai înțeles? Să nu mă prinzi. Ion și Maria se ceartă în draci. Marie, așa nu se mai poate. Ajunge, hai să divorțăm. Nu, Ioane, văduvă m-ai luat, văduvă să mă lași. Un marinar își învață câinele să vorbească la telefon. Plecat pe mare, marinarul sună acasă. Paco, ești? Ham! Nevasta mea e acasă? Ham! E cu cineva? Ham! Și ce fac ei acolo? Hau! Neamțul se trezește dimineața și trântește 4 ouă în tigaie, după care pleacă la muncă. Francezul se trezește dimineața și trântește 3 ouă în tigaie, după care pleacă la muncă. Românul se trezește dimineața, trântește 2 ouă pe bicicletă și pleacă la muncă. În timp ce vaporul se scufundă, unul dintre pasageri își făcea loc, disperat, către barca de salvare. Capitanul îi strigă: Domnule, ce faceți? Încă mai sunt femei la bord. Ei, asta-i, nu-i momentul acum să ne gândim la plăceri. Trece o doamnă pe lângă un pescar de pe malul apei și îi spune: Și, mușcă peștele? Nu, doamnă, puteți să-l mângâiați fără frică. Un pescar povestește la birt: Am prins azi un pește așa de mare că a trebuit să-l trag cu mașina. Un amic ironic: Sigur nu era anvelopa aia pe care o tot scos din apă? Nu, aia am găsit-o în burta peștelui. Un pitic intră într-o librărie și întreabă: Aveți vreo carte despre ironie? Bibliotecarul răspunde: Avem, e pe raftul de sus. Un individ intră în cabinetul unui psihiatru în 4 labe. Ei, ce avem noi aici? Tu ești un cățeluș cu minte? Individul se retrage târâș spre un colț al cabinetului, uitându-se curios spre medic. Poate ești un pisoi alintat. Individul se retrage spre ușă. Aha, tu ești un iepuraș drăgălaș. Domnule doctor, dacă nu încetați, nu vă mai pun cablul de internet. Mamă, tată, sunt însărcinată! Mama furioasă: Cine ți-a făcut asta, nenorocitul? Dacă îl prind, îl omor! Tânăra sună rapid. În 15 minute, în fața casei, oprește un Ferrari. Coboară un bărbat elegant cu un buchet de trandafiri. Vă rog să mă ascultați! Mama furioasă: Ce să te ascult, nenorocitule? Bărbatul: Nu pot să o iau de soție, dar dacă e băiat, va primi fabrici, supermarket, vile și apartamente. Dacă e fată, tot felul de afaceri și vile. Dacă sunt gemeni, cadouri și mai mari. Dacă pierde sarcina, tatăl intervine: Eu mai pui odată. Un schelet intră într-un bar. Merge la barman și comandă: Băiete, o bere și un mop. O femeie s-a înfuriat atât de tare pe soțul ei, încât i-a făcut bagajele și i-a zis să plece. În timp ce se îndrepta spre ușă, ea țipă: Sper să-ți dea Dumnezeu o moarte lungă, lentă și dureroasă. El se întoarce și răspunde: Deci, vrei să rămân?